Salutare! Astăzi ne vom uita împreună peste cel mai profitabil proiect cripto, singurul din acest spațiu. Un like, un subscribe dacă nu ați făcut-o deja până acum. Și înainte să începem și să vă explic de ce Ethereum este the dividend king of crypto, am o provocare pentru voi. Am auzit pe surse că nu ai cum să dai și like și subscribe în mai puțin de 3 secunde. Start! Ați văzut că n-ați putut. Cine a reușit să dea și like și subscribe în mai puțin de 3 secunde, lăsați un comentariu. Acum, de ce ne interesează acest video? Probabil da, ne lasă-ne cu Ethereum, cu Bitcoin. Hai, nu ne interesează fix pix. Ar trebui să vă intereseze. Toate proiectele mari în care probabil ați investit și voi, că-i Solana, că-i Polygon, că-i Near, că-i Multiverse X, că-i Sui, că-i Sei, că-i Aptos, că-i Algorand și așa mai departe, Avalanche și așa mai câte și mai câte, toate aceste proiecte mari de infrastructură, toate vor să ajungă ca Ethereum. Toate au același țel. Momentan, doar Ethereum este singurul proiect cripto profitabil, este și peste Bitcoin. Bitcoin nu este o rețea profitabilă. Wow! Dane, iară te iei de Bitcoin. Da, mai iau de Bitcoin și o să zic tot timpul adevărul. Bitcoin este un proiect super tare și așa mai departe, dar nu este profitabil. Ce înseamnă profitabil? Păi, veniturile pe care tu le generezi din fiuri minus cheltuielile, adică inflația tokenului, care asta înseamnă o diluare a capitalului a investitorilor, trebuie să fie cu marjă pozitivă. Din tot spațiul acesta, cu mii, zeci de mii de proiecte cripto, doar unul singur este profitabil și este Ethereum. Și mă refer Ethereum L1, nu vorbesc de L2, L3 și așa mai departe. Nici măcar Bitcoin nu este profitabil. Dacă n-ar exista acele blocuri care se oferă pentru reward-uri, Bitcoin nu este profitabil. Și atunci, când facem noi așa o comparație între cripto și bursă, eu o să zic și o să mă auziți și o să tot zic, cripto este bursa 2.0. De ce investesc atât de mult în spațiul cripto? Pentru că, dacă aveți răbdare și un orizont de timp optim, o să vedeți ce o să se întâmple în următorii ani. O să fie tot mai multe companii, pentru că asta este Ethereum, asta este și Solana, asta este și Multiverse X, sunt companii. Lăsați prostelea de pe internet cu descentralizare, cu prostii pentru retail. Sunt companii toate. Mă refer aici la Proof of Stake. Nu săriți în cap cu Bitcoin. Toate există ca să facă bani. Toate există ca să genereze fiori, să aducă bani investitorilor, care să fie mulțumiți și așa mai departe. Acționarilor, până la de aceea îi se și spune de Dividend King of Crypto. În caz că nu știți ce companii de pe bursă sunt denumite Dividend King, căutați pe Google, nu vreau să fac acum un video foarte lung să comparăm, sunt niște criterii, companiile mari de pe bursă, bursa americană care sunt în această rubrică Dividend King sunt giugiuc pe termen lung, efectiv aduc bani investitorilor, acționarilor, sunt atâtea milioane de americani care trăiesc pasiv din Dividend King acțiuni. Eu sunt de tabăra cealaltă, sper să nu fiu singurul în acest spațiu, de aceea lăsați un comentariu dacă și voi aveți abordarea și gândirea mea. Eu vreau să trăiesc ca americanii, dar nu din bursă, ci din cripto. Să generez reward-uri atât de mari, lunar, în timp ce dorm, cum zice și Warren Buffett, și să am suficient bani să trăiesc, să-mi văd de viață, să mă duc în concediu, să-mi permit o mașină mai de Doamne ajută decât un Opel Corsa, să nu mai fie nevoie să mă duc la job, doar dacă vreau și dacă îmi place, dacă nu, pa, pa, deci generez suficient bani încât să nu mai stau să înghit toate. Nu pot să zic mai mult că șeful e pe canal, abonat. Și hai să ne uităm. Deci, Ethereum este un blockchain profitabil și hai să ne uităm prima dată
ce înseamnă profitabilitatea. Deci, se obțin bani din acest model de business cum? Păi, prin fiuri. Asta se întâmplă pe toate monedele proof of stake. Deci, toți userii de pe blockchain-ul Ethereum, dacă vor să realizeze o tranzacție, plătesc fiuri în tokenul ETH. Bun. Ce înseamnă revenue, adică venituri. Pentru fiecare fee dintr-o tranzacție, o parte din Ethereum este ars și scos din circulație. Asta e mecanismul de pe Ethereum, probabil îl știți toți sau nu știți. Dacă nu știți, lăsați un comentariu. Și dacă facem comparația cu bursa, acest burning este un ETH buyback. La fel cum și pe bursă se răscumpără acțiuni de către companii, la fel se întâmplă și în cripto. Și atunci ajută long term holderii de Ethereum, nu? Evident. Avem parte de cheltuieli. Și acum facem iară comparația cu bursa. Pentru fiecare bloc de pe Ethereum se emit noi token ETH de către validatori, astfel încât să țină rețeaua, da? Să funcționeze. Pentru că și acești validatori au un singură chestie în cap. Cât mai mare profit. Și atunci trebuie să le dai și ceva Ethereum din inflație, pentru că nu știi niciodată dacă generezi destul de mulți ETH din fiuri. Și dacă ne uităm aceste reward-uri, care sunt la infinit, această inflație, putem face comparația la fel ca și cu bursa, este o diluare a valorii holderilor. Cu cât un proiect cripto are inflație mai mare, cu atât noi, investitorii, pierdem bani long term. De aceea nu îmi plac anumite proiecte, tot și atom, care au o inflație foarte mare, un circulating supply infinit și vă dați seama când intră o grămadă de token în circulație, ni se diluează banii. La fel cum se întâmplă și în viața reală, acea inflație care ne mănâncă banii din depozite de oriunde ținem noi de sub, să zic, Și unde țin bătrânii noștri, bunicii banii? Sub saltea, cea mai proastă abordare care o putem avea, așa cum atunci mai departe. Și avem aici profiturile, earnings și ce înseamnă? Păi diferența dintre valoarea tokenilor ARS și cei care sunt emiși în circulație, uitați ce expenses, reprezintă profitul pentru holderii de pe Ethereum. Cei care sunt deținătorii, așa, indirect al blockchain-ului Ethereum. Acum, dacă ne uităm și trecem așa în detaliu, în trimestrul 1 din acest an, Ethereum a generat 369 de milioane de dolari profit în 3 luni, da? Deci nu ne referim la fiuri, vorbim de profit. V-am explicat mai devreme cum se calculează acest profit. Și acum revenim aici. Dacă ne uităm și putem vedea aici raportat cum arată veniturile lor din 2018, frumos pe rețea, vedem pam și cumulat de când am avut merge-ul pe Ethereum, am avut 983 de milioane de dolari earnings. Ce să vă mai arăt? Vă pot arăta ceva interesant, ceva ce am postat astăzi pe grupul de Discord. Dacă dorești să te alături unei comunități de sute de persoane, apasă butonul Join și o să ai acces la foarte multe beneficii, începând cu prioritate la răspunsuri, videouri în avant-premieră, videouri exclusive, live-uri săptămânale, acces la Discord. Suntem aici pentru a face bani în spațiul cripto. Dacă vrei să faci și tu bani alături de noi, apasă butonul Join și ne vedem în comunitate. Al comunității, dacă vreți să faceți și voi parte din comunitate, să aveți acces la foarte multe informații, discutăm despre orice ce înseamnă cripto, despre grafice, despre proiecte noi, proiecte vechi, chestii interesante care nu ajung pe canalul principal niciodată, aveți link în descriere și hai să vă arăt și vouă ce am postat astăzi la 10 și 26, da? Dacă ne uităm, strict, ca și companie de software, pentru că asta este crypto, asta este și Ethereum, și Solana, și Avalanche, și Multiverse X, și NIA, și așa mai departe, sunt companii de soft. Asta înseamnă crypto. Ethereum este cea mai profitabilă
companie software din lume, da? Și dacă ne mai uităm așa, raportat la profituri în dolari, Ethereum este pe locul 6, în fața la foarte multe companii mari de pe bursă. Acum, primul loc aici este ocupat de Microsoft, Adobe și așa mai departe. Și atunci revenim. Aoleu, unde revenim? Aici. Nu uitați să dați join în comunitate dacă sunteți interesați. De ce sunt interesați tot timpul investitorii mari? De profitabilitate și de cash flow. Și dacă ne uităm și comparăm Ethereum cu bursa, cu companiile mari și ne uităm pe partea de buyback yields, pe companiile din S&P 500 cu capitalizări mai mari de 200 de miliarde și Ethereum, vedem că se află la un loc foarte bun pe partea de buyback. Au un buyback de 0,23%, sunt peste cei de la Tesla, dar îmi dau seama mai au în fața lor pe cei de la AMD, Nvidia, Microsoft, Oracle, Berkshire Hathaway, le vedeți aici toate companiile mari de pe bursă. Și ce ne mai interesează pe noi este de când au fost înființate companiile. Până la urmă, noi comparăm companii foarte mari cu vechime de 10 de ani cu Ethereum, care are doar 9 ani. Deci Ethereum este un bebeluș când comparăm cu Google, cu Apple, cu Broadcom, cu Visa, cu Netflix, cu Adobe, Salesforce, Mastercard, Bank of America, Meta, Berkshire Hathaway, Oracle, Microsoft, Nvidia, AMD, Tesla și JP Morgan, da? Dacă ne uităm și comparăm și proiectăm, mai corect spus, dacă după 9 ani de zile Ethereum a ajuns aici, oare unde credeți că va ajunge în următorii 5 ani, 10 ani? Sunt curios de părerea voastră. Aștept un comentariu. Dacă voi credeți că Ethereum L1 are un viitor în spațiul cripto, dacă are un viitor când comparăm cu bursa clasică, sunt curios de asemenea dacă dețineți ETH în portofoliu, lăsați un comentariu, vreau să văd. Da, nu-mi ziceți că aveți 100-1000 de Ethereum, nu vreau să fiu frustrat, chiar vă rog frumos, puteți spune doar procentul. Sau doar am, nu trebuie pe la urmă să știe toată lumea cât deținem. Și cu acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru vizionare. Ne reauzim data viitoare. Pa, pa!